Salutare tuturor! Bine ne regăsim! În lecția de astăzi vom învăța cum să facem un lampion frumos care să lumineze în întuneric. Vă invit alături de mine ca în următoarele minute să facem un astfel de lămpaș. Lampionul va fi făcut aproape în întregime dintr-o foaie A3. Vă recomand să folosiți o foaie un pic mai groasă. Această hârtie are 120 de grame pe metru pătrat, dar merge și mai groasă de atâta. Pe lângă foaie vom mai avea nevoie, bineînțeles, de o lumânare. O lumânare nu prea groasă, nu prea înaltă. Important este să stea în picioare. Puteți, bineînțeles, să folosiți și o candelă care este acoperită. Sunt avantaje și dezavantaje pentru fiecare. Pentru a lipi lumânarea de lampion vom avea nevoie de un lipici mai bun. Recomand un lipici cu silicon, dar pot fi folosite și alte tipuri care lipesc pe hârtie. Pe lângă acestea, vom mai avea nevoie și de o toartă. O toartă pe care o putem face dintr-un șnur. Acesta este un șnur croșetat pe degete. Puteți să faceți și voi unul. Găsiți instrucțiuni în descriere. Dacă vă faceți griji că toarta s-ar putea să ia foc și este într-adevăr un risc, vă recomand să folosiți o sârmă îmbrăcată de 50 de cm, să nu fie prea groasă și să fie maleabilă ca să nu tragă lampionul în jos. Lungimea pentru șnur sau pentru sârmă este cam de 50 cm. Ca ustensile vom avea nevoie de un creion cu care să facem măsurătorile, o riglă cu care să măsurăm și să facem îndoiturile, o foarfecă pentru niște mici tăieturi, un capsator pentru a ne asigura că lampionul este bine prins și un perforator pentru a face găurile pentru toartă. Pentru a decora lampionul putem folosi culori cerate sau putem folosi acorele sau alte vopsele, deși recomandarea mea vor fi ceratele pentru că dau o strălucire lampionului, iar acorelele s-ar putea să slăbească hârtia. Și ultimul lucru pe care îl vom face este să dăm lampionul cu un pic de ulei de floarea soarelui pentru a face hârtia transparentă și să ajutăm lampionul să lumineze mai mult. Așa că mi-am pregătit o căniță cu un pic de ulei și un pic de vată cu care să îl întindem pe lampion. Acum că ne-am pregătit lucrurile, să trecem la treabă. Ne luăm foaia A3, ne luăm creionul, liniarul și facem măsurătorile. În primul rând vom face niște linii la câte 10 cm pe lungimea foii. Mai departe vom face o linie la 9 cm și jumătate față de marginea de jos. Eu am folosit altă culoare pentru a fi mai ușor de înțeles. Nu este obligatoriu să schimbăm culorile. Vom face o linie similară la 1 cm și jumătate față de marginea de sus. Gata cu măsurătorile. Acum putem să-i dăm o culoare lampionului. Recomand să facem întâi niște îndoituri de-a lungul acestei linii, din capăt. Și de-a lungul liniei albastre de jos. Întoarcem foaia pe spate să nu ne încurce liniile la desenul pe care îl vom face. Ne scoatem culorile și începem să umplem spațiul acesta mare dintre pliurile pe care le-am făcut. Vă recomand să nu faceți nimic complex și să nu treceți peste aceste linii, pentru că vrem să păstrăm această zonă intactă, să fie mai ușor de lipit. Important este să dăm un pic de culoare.
Eu am terminat, acum putem merge mai departe. Întoarcem foaia, să vedem liniile. Observați liniile acestea scurte pe care le-am făcut sub linia albastră, cu roșu, și porțiunea aceasta din colț. Va trebui să tăiem linie cu roșu, dar să nu trecem mai departe de linia albastră. Iar această porțiune o tăiem cu totul. Le-am tăiat. Mai departe va trebui să facem niște pliuri. Ca să mă ajute, voi trasa diagonalele la fiecare dintre aceste 4 dreptunghiuri. Folosindu-mă de liniar, voi face câte un pliu la fiecare diagonală. Cam așa. Pun rigla de-a lungul liniei, o țin bine pe poziție și o pliez apăsând chiar pe riglă. Și mă duc mai departe, fac la fel pentru fiecare. Să dați la o parte căsuțele mici de jos, pentru că ele nu trebuie să fie îndoite. Întăresc mai bine îndoitura cu degetul sau cu un creion. Acum fac și celelalte diagonale. Întăresc pliurile. Și acum facem un pliu de-a lungul liniei verde. Întăresc pliul mic din dreapta și cel de jos cu albastru. Am terminat cu pliurile. Mi-iau perforatorul și voi face o gaură pe mijlocul primei căsuțe din stânga și pe a treia. Aici și aici. Am mai avea totuși nevoie de câte un pliu de-a lungul fiecarei linii negre. Și vom vedea că dacă ridicăm foaia, începe să se așeze într-un anumit fel. Vedeți? Chiar se închide ca o cutie și începe să prindă formă.
Începând de la acest pliu mic, începem să închidem lampionul și bucățica de jos rămâne prima în interior, a doua, a treia și ca să-mi țină mai bine, voi lua casatorul și voi da câteva capse pe fundul lampionului. Cam așa arată. Mai departe, punem un pic de lipici pe această zonă. Aici merge chiar și cu lipici de hârtie. Îl închidem și lipim. S-a lipit, dar mie nu-mi place să mă bazez numai pe lipici, așa că mai dau o capsă unde pot. Dacă nu vă place cum arată capsele, atunci vă mulțumiți cu lipiciul. Acum trebuie să lipim zona aceasta. În următoarea etapă va trebui să lipim lumânarea în mijlocul lampionului. Aici trebuie să ne asigurăm că lipiciul ține și că este suficient. Presăm bine și lăsăm să se usuce. După ce s-a uscat, ne asigurăm că ține bine. Nu vrem să zboare lumânarea când e aprinsă. După ce am lipit lumânarea, punem toarta. Legăm șnurul de găurile pe care le-am făcut și într-o parte și în cealaltă. Îi facem mai multe noduri. Ne asigurăm că stă bine. Și tăiem moațele în plus. Tot ce ne mai rămâne de făcut este să ne luăm uleiul și vata de la început. Îmbibăm vata în un pic de ulei și dăm cu puțin ulei pe pereții din interior. Ușor. Întindem bine. Și avem grijă să nu dăm prea jos, să nu ajungă pe fund și să ne strice lipiciul. Pe măsură ce îl ungeți, veți vedea că hârtia devine transparentă și mai lucioasă. Îl lăsăm un pic la uscat și lăsăm hârtia să absoarbă uleiul. Revenim la el mai târziu și vedem dacă mai are nevoie de completări. După ce se usucă un pic, lampionul este gata, nu trebuie decât să îl aprindem. Și cam așa arată lampionul nostru. E tare frumușel și sunt convins că al vostru va arăta și mai bine. Pentru a-l aprinde, vă recomand să folosiți o brichetă de aragaz sau chibrite din acelea lungi pentru cuptor. Este din hârtie, așa că trebuie să aveți un pic grijă, să nu îl fluturați prea mult când mergeți. Dacă aveți o toartă așa ca mine din ață, să nu-i dați drumul pur și simplu și să ajungă peste lumânare. Când îl punem jos, lăsăm toarta să cadă lângă. Lampionul fiind făcut din hârtie, are riscul să ardă. Dar dacă avem un pic grijă, nu va păți nimica. Atâta pentru astăzi. Vă las cu lampioanele voastre să vă lumineze calea în viață și să-i ajutați și pe alții să-și găsească drumul. Pa, pa!